Bun, bine ați venit la primul meu videoclip. A 14-a mea încercare să-l filmez. Aveam niște probleme cu un joc, zic, bă, dă-l naibii, nu mai postez, mai bine mă apuc de Black Ops 1. Că ăsta măcar mere bine. Bun, m-am și speriat, ziceam că nu mai merge. Bun, vă zic de pe acum eu o să fac mai mult conținut de Call of Duty, dar în mare parte numai gaming o să fie. Altceva nu cred că o să mai fac. Maxim mai zic de povești de astea. Între o să vă zic cât joc, o să vă zic un pic despre mine, cam ce o să joc cel mai mult, în chestii basic oricum. Deci, hai să începem. Eu nu sunt gen de persoană care să fie profesionist, adică nu sunt profesionist. E primul meu videoclip și sper că nu ultimul. Ca înțelegeți cum s-a început asta. La școală, un prieten mi-a zis, într-un fel m-a provocat, mi-a zis, bă, n-ai curaj să te apuci de YouTube. Și a zis, a, da? Bine. Credea că zic în glumă, nu, chiar m-am apucat de YouTube. Dacă vă întrebați, am căutat o grămadă de tutoriale, poate vi se pare ciudat, dar eu n-am mai făcut în viața mea chestia asta. Am căutat cu un motiv anume să văd cum să filmez cu OBS-ul și astea. Mi se pare că e foarte, foarte bun OBS-ul. OBS-ul. On game. Așa că e. Se pare, în general eu vreau să filmez acum Black Ops 2, dar tot avea ceva, tot dădea crash și chiar nu am chef să-mi bat acum capul, așa că mai bine mă apuc și mă joc Black Ops 1. Adică oricum gun game-ul de pe Black Ops 1 e fain rău de tot. Na, să ziceți, să văd, vreau. Dacă mai aveți tutoriale cum să mă îmbunătățesc la YouTube, vă rog să-mi lăsați și mie câteva, să-mi ziceți. Că nu sunt. Adică eu știu, bă, nu trebuie să credeți că mă răniți, nu, pentru că știu și eu că nu vă faceți griji, că eu oricum o să aud, o să dau videoclipul. Ăsta e al 17-lea mini videoclip. Știu. De multe ori am început, că nu știam cu OBS-ul cum să-l fac să sune mai bine. Nu vreți să știți la primul videoclip cum s-a auzit. Da, apoi am intrat și la final, ești prost. Ok, acum să începem. Deci, așa cu câteva zile acum, nu câteva zile, acum ceva timp mi-a murit și un câine. Păcate l-a călcat o mașină. Dar l-am și îngropat, apoi plângea în grămadă. Știți care fața? Eu cred că a făcut-o intenționat. Deci erau două fete conduceau o mașină, ceva Jeep alb, nu știu. Și, bă, de la vreo 5-6 metri, de la mine în familie cineva îi tot zicea, bă, stai, oprește, câine în față, frână, ciuciu. Bă, și ăla era la vreo 7 metri, 9, cât naiba am zis, nu mai știu. La 9 metri, cred. Și zicea, oprește, că dă peste el, oprește. A oprit un rahat. L-a luat, a dat drept peste el cu cauciucul, iar coloana, na, se stingea. Și oricum, și dacă îl puteam salva, nu prea se merita. Pentru că, cel mai probabil, rămânea paralizat. Și, bă, ducea o viață grea. Bă, cine dracu îmi tot scrie? Cam 40.000 de mesaje. Nu băga mea și. Super, am ajuns la. Bă, pistolul ăsta e super bun pe ăla cu zombie, dar pe ăsta cu oameni, nu știu, mi se pare că nu prea dă damage. Ei, eu de unde? Sincer vă zic că mereu mi-a plăcut să mă joc cu revolverul. Dacă mă, ce morți? Stați un pic. Nu, că nu. Bă, băga mea și. Stați un pic că e varmă. Na, ce face? Trebuie. Da, hai să revenim. Ce să mai avansez, mă, acum cu revolverul când ăștia au deja mitraliere?
Surprinzător am putut... Bă, măcar mi-a... Eu apreciez că nu mi-a dat. Bă, iară! Tot asta continuă! Fute-l, doamne, în curs să-l fută. Violat, te-ar să te violează. Hai, mă, frate, nu, e imposibil. E ceva imposibil. Bun, am scos. Deci, jur, dacă iară mi-au cuțit la arma asta. Fugi! Că te ia. Tot ăsta, în sfârșit, l-am luat. Bă, nu! Deci, nu, cu aia, ăștia cred că au ceva cu cuțitul. Na, stați un pic că trebuie să vorbesc cu vă. Înapoi. Actually, deci, lasă. Ok. Stați un pic că am mică treabă. Și de curând mi-am și fracturat doar puțin glezna. Dar vă întrebați cum, am vrut să sar un gard. Am simțit că mă las pe spate, n-am putut să mă țin. Și am zis, pun piciorul jos și mai încerc o dată. Ce să mai încerc o dată? Am picat cu piciorul într-o groapă și am și călcat strâmb. Mi s-a dus glezna. Bine, nu s-a dus, am călcat puțin strâmb pe ea. Dar v-ați prins voi. V-ați prins la ce mă refer. Sincer vă zic, n-a fost, să știți că sunt și pe Trovo, Măierus 2011. Dar acolo habar n-am dacă o să mai postez, pentru că e mai complicat să postez pe Trovo decât pe YouTube. Pe YouTube poți să pui live, e mult mai ușor. Și de postat videoclipuri trebuie doar să le filmezi și apoi să le dau upload. Este mult mai ușor decât să faci live-uri. Da. Bă, ăla cred că e cu mine echipă, dar nu avem echipe. Cred că eu eram mai prost ca el. Na, fine. Na, și așa, apoi am stat... Eu puteam să calc în prima noapte pe el. Dar apoi a doua zi n-am mai putut. Apoi m-a dus următoarea zi, că era 9:30 noaptea, când mi-am pățit tragedia. Și m-a dus repede la spital. Am stat din fericire numai adică eu am mai avut, mi-am rupt și mâna odată. Mi-a rupt clavicula mai exact. Și le-a trebuit să mă interneze și operație. Deci aici n-a trebuit operat, n-a trebuit internat. Acum am doar piciorul în gips vreo 3 săptămâni. Din păcate trebuie să umblu cu cârje, că pana mea nu pot să merg. De tras, mă, frate. Na. Chiar a fost nașpa, chiar nu. Din fericire mai am puțin și se termină prima săptămână. Dar doar prima. Nu știu dacă e din fericire sau din... Iar, frate. N-ai. Atât s-a putut. Oricum, după aia... eu fac și antrenament la basket, dar... Cu basketul... Stați puțin. Bun. Da. Bă, eu sper doar să am 3 views-uri. Măcar un subscriber să am și eu. Primul meu subscriber în viața mea. Măcar pe ăla. Dacă l-am pe ăla, eu sunt fericit. O să mă simt ca ceva. Să simt că sunt ceva în viața mea și că nu mai sunt un nimic. Bine, era o glumă.
Cred că ați înțeles ce vreau să zic. Bă, un fel de morală pe care vă pot zice, urmați-vă visul, frate. De când eram mic mereu mi-am dorit să postez pe YouTube și uite-mă acum că în sfârșit mi-am făcut curaj și pot să postez. Deci urmați-vă visul, se merită. Bineînțeles, eu nu m-am apucat de YouTube ca să fac bani sau de ăstea. Eu m-am apucat în special... ca să... ca să fie fan. Adică pentru fan fac. Nu fac pentru bani, nu fac să iau butoanele, adică da, e fain să ai butonul ăla, dar nu fac ca să iau butoanele de YouTube. Fac doar așa cât să fiu fericit, să mă simt eu bine. Simt că mi s-a îndeplinit un vis. Adică, bă, poate pot să ajung undeva. Nu o să postez numai ăsta. Îți dai seama că nu postez numai un Call of Duty, atât. Să am videouri, unele interesante, altele poate lumea o să creadă că sunt dog shit, da. Mă, cât să fă, n-ai cât să fă. Eu doar sper să n-am prea multe comentarii de hate. Că nu zic că nu știu cum e, că am mai luat multe. Da, cu eu doar sper. Ăsta a fost visul meu toată viața. Nu prea mai știu ce să mai zic. No. Acum probabil o să mă auziți pe mine cum dau cele mai mari range-uri. Cum dau cele mai mari range-uri pe Call of Duty, da. Bă, dar... mie că o să ajung în top cele mai mari range-uri românești. Glumeam că range-urile alea românești, alea mari, sunt când se sparge PC-ul, când tot. M-a sinucis, l-am omorât. De ce m-a scăzut? Că l-am omorât. Mi-am luat payback, să mor eu. S-a dus? După care trăgea? După ăla trăgea. Las că trag eu pentru el. Cred și eu că trebuia să iau vreunul. Fua, din dreapta rec. Bă, știți ce nașpa? Că uneori vă dau ăștia foarte mult cuțit. Deci cât knife mi-am luat eu. Unde? Ala hat no, andai fur kill-uri, a? Puh, bă, cam. No. Bum. Gata, aia zic. Trebuia să se întâmple așa. Eu sper să nu-mi iau hate la colegi, atât. Ceea ce e foarte probabil. Că, bă, voi vă gândiți, hai mă, sunteți colegi, o clasă trebuie să fie unită. Nu în cazul colegilor mei. Că da, uneori ne mai ținem partea, dar când vine vorba de părât, ăla e primul lucru pe care l-avem la mână. Unii sunt de încredere. Pe unii te poți baza, cu unii poți fi prieten bun. Da, cu alții, că bă, poți fi cel mai bun prieten al tău. Nu. Ciuciu, cu ăla n-ai ce să te înțelegi. Ăla o să fie pentru tine unul dintre cei mai răi oameni pe care îi cunoști. Stai, bă, ăsta a fost Final Kill Cam? Bă, dar mi-a apărut Victory. Cred că Victory pe locul 2. Bă, vă știți, mă jucam dată cu vorbi. Și eram 1v1 și ne omorăm deodată. Și ne scria la amândoi Victory. Drept că n-avei cum, dacă era locul 2 nu câștigai, era defeat, că era un duel, era 1v1. Deci, asta înțeleg. Adică, da, poți să mai băguiești jocul, mă gândesc dacă avansezi așa și stai de la ultima anul, zic, băi, ia fi atent. La 3 tragem mine și eu trag în tine. 3, 1, 2, 3. Și poți să buguiești jocul. Apoi vreau să-mi fac și Modern Warfare 3-ul. Nu tot la fel ca asta, dar e mai diferit pe Plutonium. Dar parcă aș vrea să mă reapuc de el. Probabil o să joc cu el de pe Discord. Că aș vrea să fac videoclipuri și cu verișorul meu, dar...
Ce videoclipuri să faci, tată, că el dacă vine la mine, voi nu o să-l auziți bine. Da, păi vă traduc eu ce zice el. Hai, bă, frate, bă, două morții de treabă, bă. Coai, nu avansezi, dacă... Nu avansezi dacă dai cuțit, ești doar gay, atât. Pa. Stai că avem prieteni pe aici. Mulți prieteni. Nu mai fugi. Așa. Fuck, din spate. Bă, eu apreciez că nu mi-a dat cuțit. Putea să jur că îmi dă cuțit. Trebuia să dau eu. Apoi nu mă supără că m-am întors la arma asta, că așa am șans să fac niște kill-uri mai rapide. Hehehe. Opa! Băga mea. Din spate sau din față? Nu, din față l-am luat. Avea armă faină. Locul 3 sunt. Locul 3, dar ce să fac, tată? Ce să fac? Wow! Ce-l arată pe ăsta? Mă urgule și-a dat seama. Și la mine se mai întâmplă să tragi după mine jumătate de oră și eu să nu-mi dau seama. Să-mi dau seama abia atunci când mă nimerește să zic, bă, mamă, din prima am luat. Așa. LMG-urile. Mai de capul meu ce bune să LMG-urile în jocul ăsta. Deci, în jocul ăsta LMG-urile n-au recul mare. Deloc. Unele LMG-uri n-au recul deloc. Hua! Ce cream că îl ratez. Cu ce m-a luat? Ha, cu pistoalele, mame, e clar unde e ăla. A, da? Fua, mă duc peste la hardbar direct. Bum. S-a dus. Nu căcat. Și o carcă. Să nu vă gândiți că la mine se întâmplă să editez. No. De fapt, bă, cred că o să-mi fac capcut să încep să editez. Așa că am trebui. Dar primul video nu o să fie editat deloc. O să vă zic dacă o să... Și iau ceva mai bun. Tufă. Opa. Bă! Fuck. Fuck, ce greu să joci. Deci, e greu să joci cu sniper. Puh, băga mea. Hai, frate, sunt la arbaleta asta. Ma. Dă-te, dracu. Și prost ca dracu, nu? Hehehe. N-a murit, fraiere. Buia! Aleluia, am reușit. Bun, bun, bun. Mă, cred că o să băgăm acum. Probabil ăsta va fi ultimul meci. Pe ziua de asta, ușor. De mâine poți să încep să faci și live-uri, deci probabil mâine o să vină primul live. Probabil, nu promit nimic. Mi-au să aminte de mine ăla cu biologica. Ce eu, Gil, știu.
Dacă nu, căutați pe TikTok sau chiar și pe YouTube Biologica Mim și îl găsiți. Meme, nu. Că a zis la unul, bă, caută mimul XYZ, nu mai știu ce mim i-am zis să caute. Și mi-a căutat la XYZ M. Nu, mim se scrie M-E. Uia. Oh! Calma-te, domnule doctor, calma-te! Opa, m-am dus la naiba. Sunt mort. Nu sunt mort. Ai, mă, frate. Bă, frate, tu tragi mai prost ca mine, sincer zic. Aici MP-ul e o complet altă armă. Cea prea bun. Bă, lasă că spăl cu unul măcar. Să nu mă supăr. M-a spawnat și într-un loc mai bun, sincer. Fuck! La limită. La cea mai mare limită. Dacă vreți, o să fac și un tutorial despre cum să arăt cum să vă instalați plutonium și jocuri de pe plutonium. Dar o să fie mai complicat cu Black Ops 1 și bă, 1 și 2. 2 știu că nu mai este, trebuie să-l luați de pe Wayback Machine, dar 1 nu știu, că eu le-am făcut acum ceva vreme. Dar 1 știu că nu l-am mai găsit. O să vă arăt oricum. Nu. De fapt mai sunt torrent file. Da, nu mai e torrent file. O să vă arăt totul aici. Bum. S-a dus. Încarcă. Ce trec? Ăla a trecut pe lângă mine? Prima dată când... Ăsta cred că e cel mai scurt meci. Nu, cel mai scurt meci a fost ăla când i-am prins pe toți în linie și i-am urât. Cred că a tras unul pe mine. Nu sunt sigur, că am auzit că a tras, dar nu știu. Nu, acum sunt sigur că unul a tras pe mine. Nu știu locație spam. Bă, mai bine trag la picioare, dacă știu că sunt prost. S-a dus. L-am luat. No, ăsta că am fost ultimul match. Stați ușor. Hai să vedem totuși așa de final. Cum l-am luat, cum am omorât eu. Ia uite. Mai în față. Cu 1 milimetru mai în față. Nu, că dacă nu se oprea eu ratam pe la 100%. Deci, ca atât a fost acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Chiar sper că. Dacă nu dați hate, vă rog frumos. No, pa.